Îmi amintesc de o frază celebră a lui Henry Kissinger. Nu există aliați permanenți, doar interese permanente. Și dacă privim scena geopolitică de astăzi, vedem două figuri puternice care joacă acest joc cu reguli proprii. Donald Trump și Vladimir Putin. Însă cu toate acestea, nu vi se pare că lipsește ceva? Da, lipsim noi europenii. Cum s-a ajuns aici și de ce Europa este neglijată în jocul geopolitic al marilor puteri? Azi vom răspunde la aceste întrebări inspirați de cele mai pertinente analize și răspunsuri ale unor analiști politici de talie mondială, precum Anthony Beevor, istoric și autor britanic, Kaja Kallas, înalt reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe și politică de securitate, Carlo Massala, expert în securitate internațională, Carmen Clodin, cercetător principal la SIDOB, Barcelona Center for International Affairs, Armand Goșu, analist politic român, Stephen Collison, analist politic la CNN și mulți alții, inclusiv vocile din opoziția politică, care au păreri și viziuni diferite de mainstream. Dorim ca Glow să fie o sursă de informare continuă și gratuită. Pentru a face acest lucru avem nevoie de ajutorul tău. Abonează-te la canalul nostru, acest simplu gest ne va permite să investim în animații 3D captivante, realiste și videoclipuri de o calitate superioară. Îți mulțumim! Să începem! Donald Trump, un om de afaceri devenit președinte, imprevizibil, cu o agendă de America First. Celălalt, Vladimir Putin, un fost agent KGB calculat cu o viziune clară despre refacerea influenței Rusiei. Dar ce se întâmplă când aceste două forțe intră în coliziune? Când una încearcă să retragă Statele Unite de pe scena europeană, iar cealaltă profită de acest vid de putere pentru a-și extinde influența. Donald Trump este un lider paradoxal, pe de o parte haotic, pe de alta extrem de consecvent în filozofia sa. Politica externă a lui Trump este un amestec între izolaționism și intervenție economică. Prioritizează dialogul doar cu lideri politici, ale căror idei îi sunt compatibile și care demonstrează consecvență în politicile lor. Pentru Trump, direcția și stabilitatea partenerilor de negociere sunt esențiale. El preferă lideri cu o putere consolidată și perspective clare de continuitate pe termen lung. Dacă acest criteriu nu este îndeplinit, No, I don't think so. As long as he's there, but at some point you're going to have elections too. You're going to have an election. este dispus să aștepte și să inițieze discuții cu următorul lider care va prelua puterea în acel context politic și regional. Trump nu doar că a lipsit de la conferința de securitate de la München, dar și-a transmis și mesajul prin J.D. Vance. For relief are invalid or unworthy of even being considered. Democracy rests. Lansând critici dure la adresa politicilor europene. Declarațiile sale au oferit partidelor din opoziție un nou impuls de curaj pentru a se exprima și a contesta conducerea actuală, pe fondul alegerilor care se apropie în unele țări. Cu alte cuvinte, Trump nu vrea să-și piardă timpul și să negocieze de două ori cu o Europa instabilă și nehotărâtă. Now we're at the point, of course, that the situation has gotten so bad that this December Romania straight up canceled the results of a presidential election. Discursul magnific al lui J.D. Vance este un mesaj subtil pentru liderii europeni, care trebuie să-și asume pe deplin securitatea în fața influenței ruse și totodată alinierea pe aceeași direcție economică și politică cu noua administrație de la Casa Albă, a cărei atenție este tot mai mult direcționată către Pacific, acolo unde o nouă putere emergentă îi contestă hegemonia. Dacă ne uităm în trecut, vedem un model similar. Charles de Gaulle, președintele Franței din anii 60, care a scos țara din structura militară NATO, punând interesele naționale mai presus de alianțe. La fel face și Trump, reducând angajamentele Statelor Unite în Europa, cerând țărilor NATO să se finanțeze singure și concentrându-se pe adversarul său real, care este China. China. De ce? Pentru că Trump înțelege că adevărata amenințare pentru hegemonia americană nu mai vine din Europa, ci din Asia, și aici intră în joc alte personaje. Pe 13 februarie 2025, președintele american Donald Trump a avut o convorbire telefonică de 90 de minute cu președintele rus Vladimir Putin. We had a great call and it lasted for a long time, over an hour this morning. I also had with President Zelensky a very good call after that. And I think we're on the way to getting peace. I think President Putin wants peace and President Zelensky wants peace, and I want peace. I just want to see people stop getting killed. Aceasta a fost prima lor discuție confirmată de la revenirea lui Trump la Casa Albă. În urma apelului, Trump a declarat că Putin și-a exprimat dorința de a pune capăt războiului din Ucraina, care durează de aproape 3 ani. Kremlinul a confirmat existența unei voințe politice din ambele părți pentru a găsi o soluție la conflict, dar a subliniat că este prematur să se discute despre o întâlnire directă între cei doi lideri. Totuși, realitatea de pe 18 februarie contrazice această declarație, întrucât asistăm deja la demersuri rapide și la întâlniri diplomatice preliminare între reprezentanți ai ambelor părți, însărcinate
însărcinați cu pregătirea acestei reuniuni cruciale la Riyadh. Necesitatea accelerării negocierilor este esențială pentru Statele Unite, deoarece timpul care trece este în favoarea Chinei, care va permite să se regrupeze diplomatic vorbind în noul peisaj geopolitic, unde putem vedea că și ea este evitată, așa cum este și Europa. Cea de-a 61-a ediție a Conferinței de Securitate de la München a reunit peste 60 de lideri mondiali și factori de decizie pentru a discuta provocările actuale de securitate. În urma declarațiilor, analistul Stephen Collinson de la CNN a oferit o analiză critică asupra poziției exprimate de Vance. Într-un articol publicat pe 13 februarie 2025, Collinson subliniază că Vance a lansat un val de critici la adresa liderilor europeni, punând sub semnul întrebării angajamentul acestora față de securitatea globală și relația transatlantică. Collinson notează că Vance a avertizat asupra pericolului ca democrația americană să fie subminată de lipsa de acțiune a Europei în fața agresiunii rusești în Ucraina. Senatorul a subliniat că fără un răspuns ferm și coordonat, valorile democratice ar putea fi erodate, iar influența autoritarismului s-ar putea extinde. Analistul evidențiază de asemenea că discursul lui Vance a stârnit reacții mixte în rândul participanților la conferință. Unii lideri europeni au considerat comentariile sale drept o critică constructivă, menită să întărească alianța transatlantică, în timp ce alții le-au perceput ca pe o ingerință în afacerile interne ale Europei. În concluzie, Stephen Collinson subliniază că intervenția lui J.D. Vance la München reflectă tensiunile persistente dintre SUA și aliații săi europeni în ceea ce privește abordarea conflictului din Ucraina și necesitatea unei strategii comune pentru a contracara influența Rusiei în regiune. Mai mult de atât, a subliniat că Europa trebuie să-și asume independent propria securitate, să-și reevalueze valorile democratice și respectarea acestora, inclusiv libertatea de exprimare și voința cetățenilor. De asemenea, a menționat că această voință a fost suprimată în timpul alegerilor din România, un aspect care nu a trecut neobservat și a fost criticat ferm de J.D. Vance. Dacă Trump este un jucător de poker, Putin este un maestru al șahului. Încă din 2007, la conferința de securitate de la München, el a anunțat clar că vede extinderea NATO ca o amenințare la adresa Rusiei. Dar ce face el astăzi? Exploatează retragerea SUA din Europa. Fiecare pas înapoi al americanilor este un pas înainte pentru Rusia. În Ucraina, în Orientul Mijlociu, în Africa, Putin își extinde influența exact acolo unde Trump lasă eventual un vid de putere. Vă amintiți de pactul Ribbentrop-Molotov? A fost un acord în care Hitler și Stalin au împărțit Europa de Est, iar restul lumii a fost neputincioasă atunci ca să poată interveni la timp. Astăzi, mulți analiști avertizează că Trump și Putin, deși nu fac un pact explicit, creează un echilibru de putere care lasă Europa vulnerabilă. Să fie chiar așa oare? A ajuns SUA să cedeze atât de mult în fața unei puteri regionale a cărei economie este de 13 ori mai mică? O Rusie a cărei economie este de doar 5 ori mai puternică decât cea a României, ca să punem în perspectivă. Este adevărat, această economie are multe resurse și este una specializată pe economie de război, dar chiar și așa, o economie de peste 13 ori mai mică decât cea a Statelor Unite nu poate fi atât de intimidantă pentru aceasta. Sau poate este mai intimidant aliatul ei ideologic, deja tradițional China, să fie de fapt problema relația economică constantă dintre Rusia și China. În contextul recentelor evenimente de pe scena politică internațională, strategia președintelui rus Vladimir Putin pare să se concentreze pe obținerea unor concesii favorabile în conflictul din Ucraina, profitând de deschiderea administrației Trump către negocieri directe și de posibile diviziuni în rândul aliaților europeni. Ulterior, întâlnirea pentru inițializarea negocierilor de la Riyadh dintre oficialii americani și ruși a consolidat această percepție. Secretarul de stat al SUA, Marco Rubio, și ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, au discutat despre normalizarea relațiilor și despre un posibil acord de pace în Ucraina, fără participarea reprezentanților ucraineni sau europeni. Această excludere a stârnit îngrijorări la Kiev și în capitalele europene, temându-se că un astfel de acord ar putea favoriza interesele Moscovei. Analistul politic Andrei Kozirev, fost ministru de externe al Rusiei, a subliniat că astfel de concesii din partea SUA, înainte de negocieri, ar putea încuraja Kremlinul să adopte o poziție și mai fermă, având în vedere obiectivele sale de a submina NATO și de a subordona Europa de Est. În plus, președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat că Ucraina nu va accepta niciun acord încheiat fără participarea sa, subliniind că orice altă decizie fără garanții solide de securitate ar fi o nouă înșelătorie din partea Rusiei.
În concluzie, strategia lui Putin pare să se bazeze pe exploatarea dorinței administrației Trump de a încheia rapid conflictul, posibil în detrimentul intereselor ucrainiene și europene, și pe consolidarea influenței Rusiei în regiune prin negocieri directe cu SUA, marginalizând astfel ceilalți actori implicați. Însă, privind dintr-o altă perspectivă, mai puțin prăpăstioasă și mai informată, acum capătă mai mult sens discursul lui J.D. Vance. În realitate, SUA nu intenționează să lase un vid de putere în estul Europei. Prin retragerea sa aparentă, dorește ca Uniunea Europeană să preia această responsabilitate. Însă, divizată de interese naționale și lipsită de coerență strategică, UE nu oferă suficiente garanții Casei Albe că poate gestiona eficient acest rol, mai ales în contextul unei posibile slăbiri a articolului 5 din Tratatul Nord-Atlantic. Aceasta este una din cauzele criticilor și frustrărilor pe care administrația Trump a exprimat-o în cadrul conferinței prin vocea lui J.D. Vance. Este evident că țările europene evită să-și asume integral responsabilitatea costisitoare a apărării și vor să se bazeze pe sprijinul NATO și mai ales a influenței SUA prin garanții de securitate. Însă, atenție, invocarea faptului că acțiunile aliaților în chestiunea ucrainiană nu vor mai fi acoperite de articolul 5 al Tratatului Nord-Atlantic arată clar că SUA evită să fie implicată direct pe 2 sau chiar 3 fronturi, European, Pacific și Orientul Mijlociu, și își prioritizează direcționarea resurselor către zona Pacificului, zonă cu cea mai mare miză strategică și economică. Pretențiile Chinei de a controla Taiwanul și a-l integra în teritoriul său ridică îngrijorări semnificative în Statele Unite. Dependența lumii moderne de TSMC și un eventual conflict în zona Pacificului ar putea bloca întreaga industrie tech globală. Mai mult decât atât, aprofundarea relațiilor politice și economice cu Taiwanul este o prioritate pe agenda administrației Trump, având în vedere sprijinul puternic al liderilor din industria tech. Aceștia au interese majore în sectorul semiconductorilor și al inteligenței artificiale, unde tranzacțiile eficiente și avantajoase sunt esențiale. O altă întrebare pe buzele tuturor este de ce această întâlnire are loc în Arabia Saudită? Deoarece administrația Trump urmărește cu ambiție atingerea unor obiective strategice pe care le-a și confirmat, iar Orientul Mijlociu este punctul de confluență strategică de interes comun pentru Trump și Putin, cât și terenul neutru al actualului conflict. Scopul și vârful de lance al strategiei lui Trump, printre altele, este și pacea din Orientul Mijlociu, iar o intensificare a prezenței și atenției diplomatice acordate Arabiei Saudite și aliaților săi are scopul de a îndepărta Rusia de politicile și alianțele comune cu Iran și China, a reabilita și pacifica relațiile Israelului cu țările din Orient și a izola complet regimul ayatollahilor de la Teheran, care reprezintă ultima redută a regimurilor fundamentaliste islamice în calea occidentalizării și transformării ideologice a Orientului Mijlociu sub influența Statelor Unite, unde împreună cu Benjamin Netanyahu, care este un vector de proiecție al intereselor acestora, vor să transforme complet peisajul geopolitic din această regiune. Trump încearcă în primă fază să cucerească Rusia prin a o atrage de partea sa într-o alianță diplomatică și economică care să izoleze și mai mult Iranul și China pe scena politică și economică. Și în cele din urmă se evite prefigurarea unei lumi multipolare în adevăratul sens al cuvântului. Dacă va reuși sau nu, timpul ne va spune. Astfel, alegerea Riyadului este strategică și gândită să evite presiunile și influențele europene care pot aduce tensiuni suplimentare pe care Trump și Putin doresc să le evite. Arabia Saudită a mai fost implicată recent în efortul de mediere a conflictelor, precum cele din Siria, Yemen și Iran. De asemenea, Riyadul a organizat în trecut negocieri pentru prizonieri de război între Rusia și Ucraina, ceea ce îl face un mediator acceptabil pentru ambele părți. Arabia Saudită are interese majore atât în exportul de petrol către Rusia și China, cât și în menținerea unei relații solide cu SUA pentru tehnologie militară și securitate. Prin găzduirea negocierilor, Riyadul își consolidează poziția geopolitică ca actor esențial în politica internațională. Rusia este supusă sancțiunilor severe ale UE, iar țările europene sunt mai ostile Kremlinului. Arabia Saudită oferă o platformă prietenoasă pentru Moscova, departe de presiunile diplomatice occidentale. Alegerea Riyadului ca loc de întâlnire transmite semnalul că Rusia nu este complet izolată pe scena globală și că încă mai are alianțe strategice în afara Occidentului. Administrația Trump este cunoscută pentru strategia sa de negocieri directe, în care încearcă să obțină înțelegeri rapide și favorabile, fără a depinde de aliații europeni. Prin alegerea Arabiei Saudite, SUA arată că este deschisă la o abordare non-tradițională, în afara cadrului NATO sau UE. Însă, pe de altă parte, care este strategia și punctul de vedere al lui Putin? Acesta este conștient de limitările și dependențele tehnologice ale Rusiei, dar totodată și de punctele sale forte.
Resursele sale bogate de materii prime au jucat și joacă în continuare un rol strategic foarte important și abil manipulat de Putin în minimizarea efectelor sancțiunilor economice colective, mai ales din partea lumii occidentale. În vasta ei întindere, unde legăturile istorice și politice cu lumea orientală, în care are o influență deosebită și îi este favorizată tranzacționarea prin terți a resurselor sale bogate, care mai apoi i-au alimentat industria de război în conflictul din Ucraina. Putin este conștient că nu poate câștiga un război cu Occidentul, dar știe că nu poate nici să-l piardă. De aceea, oportunitatea oferită de Trump cu negocierea unei păci și încheierea războiului este o șansă rară, așteptată, calculată, care acum trebuie să fie exploatată în mod abil și prezentată drept o victorie, propagandistic vorbind. Ce dorește Vladimir Putin să obțină în urma negocierilor? Dorește ca comunitatea internațională, în special Statele Unite, să accepte suveranitatea Rusiei asupra regiunilor ucrainene, pe care le-a anexat sau ocupat în urma conflictului. Putin mai speră să obțină o relaxare a sancțiunilor economice care au afectat economia rusă, facilitând astfel accesul la piețele internaționale și la resurse financiare. Mai mult de atât, chiar și accesul la cele mai avansate chipuri și tehnologii digitale prin care să își modernizeze infrastructura informațională, digitală și producția independentă în acest sens. Prin inițierea de discuții bilaterale cu SUA, excluzând Ucraina și aliații europeni, Putin urmărește să creeze disensiuni între membrii NATO și să submineze coeziunea Uniunii Europene în abordarea conflictului din Ucraina. Să obțină concesii în urma negocierilor și să reafirme dominația Rusiei în regiune, prin care să descurajeze alte foste republici sovietice de la orientarea către vest. Să obțină concesii în urma negocierilor și să reafirme dominația Rusiei în regiune, prin care să descurajeze alte foste republici sovietice de la orientarea către vest. Aceste obiective reflectă dorința lui Putin de a restabili sfera de influență a Rusiei și de a redefini arhitectura de securitate europeană în favoarea intereselor rusești. Ce putem învăța noi din acest joc geopolitic? Trump nu este un haotic, ci un pragmatic. Își reorientează țara spre Pacific, unde se dă adevărata bătălie economică și tehnologică. Putin nu este doar un agresor, ci un strateg. Se folosește de orice oportunitate pentru a-și extinde influența. Europa nu mai poate fi doar un spectator. Trebuie să decidă dacă rămâne un pion sau devine un jucător de sine stătător. În final, vă voi lăsa o întrebare deschisă. Dacă lumea devine din nou multipolară, care va fi locul nostru în acest nou echilibru de putere? Vom continua să urmărim situația îndeaproape și dacă va fi cazul, vom reveni cu noi știri și analize, întotdeauna obiective și inspirate de la cele mai de încredere surse și autorități în domeniu, în care nu vom exclude nicio poziție, oferind o imagine globală, completă și de ansamblu, așa cum ne place. Vă mulțumesc că ne urmăriți și vă invit să rămâneți alături de noi aici la Glows, unde ne propunem să vă oferim informații interesante și utile. Ne găsiți și pe site-ul nostru glows.ro, unde puteți ști acest articol și multe altele, atât despre știință, politică, cât și despre evenimente care se petrec zi de zi. La fel și pe rețelele noastre sociale, pe X, Facebook, Instagram și TikTok. Pe curând, ciao! China.